alături de interlocutorul meu, pentru că data trecută când am fost la Unești, am venit special ca să îl cunosc și să-l intervievez. Atunci era primar. Victor Laurențiu Neghină este invitatul meu. Din păcate n-am vrut să iau interviu pentru că o răceală foarte, foarte stupidă l-a afectat și efectiv nu putea să vorbească. Și pentru că mi-am dorit foarte mult să fac un interviu cu el, mi s-a împlinit dorința, dar de data aceasta din altă calitate, în calitate de om de afaceri, pentru că, așa cum probabil știu oneștenii, el nu n-a mai dorit să candideze pentru nicio funcție, nu și din politică, efectiv stârbit fiind probabil de tot ceea ce s-a întâmplat în evoluția activității sale și s-a reîntors acolo de unde a pornit, ca om de afaceri, unde a construit o afacere de jos, care cu siguranță a reușit să o ducă atât de sus cât a putut el, cât i-a permis ambiția, inteligența și determinarea. Mulțumesc mult, Laurențiu, că ai acceptat de data aceasta să facem un interviu. Evident, din altă calitate, ați revenit. Mă bucur că ați revenit la Unești. Am revenit pentru că e un oraș frumos. Acest lucru se datorează într-o mare măsură și ție. În cei 3 ani de primărie ai pus o amprentă vizibilă pe Uneștiul acesta. Oamenii știu lucrul acesta și tocmai acest motiv vreau neapărat să povestim puțin, să arătăm românilor cine e Laurențiu Neghină. Cred că despre primărie nu prea mai avem ce vorbi. Oneștenii știu ce am făcut, am demonstrat în cei 3 ani. Totodată pot să spun că am încheiat cu viața politică definitiv și irrevocabil. Indiferent ce propunere ai primit, de la care partidă, de la care... Da, nu s-a mai pus. Eu am anunțat retragerea din politică în urmă cu jumătate de an definitiv și încă o dată spun, hotărârea este irrevocabilă. Este decizia ta, probabil că ai luat o decizie înțeleaptă, pentru că, efectiv, ai construit un business puternic, atât la nivel de Unești, cât și la nivel de localități limitrofe Uneștiului, dar, din câte am înțeles, în momentul de față dorești să sculptești chiar afaceri la nivel național. Acest aspect aș vrea să vorbesc cu tine. Despre ce este vorba în sală? Da, din punctul meu de vedere, ăsta este viitorul. Acum lucrez la un magazin online, am pornit de 2 luni și jumătate, este pe un trend bun. Eu consider, flair-ul îmi spune că în maxim 10 ani magazinele clasice vor merge spre dispariție. Care crezi că este explicația? Omul va intra din ce în ce mai mult în epoca IT-ului, în epoca tehnologiei și realmente va fi mult mai comod să stea acasă, să dea un click pe calculator și să vină mai este foarte comod. Cei care au comandat odată au devenit clienți fideli. Spune-ne cum merge acest tip de afacere? Pentru că pentru mine e un domeniu nou. Și chiar aș vrea să știu cam cum evoluează această afacere. Nu am spus, la momentul ăsta nu pot spune că este o afacere. La momentul ăsta construiesc. Doar o construcție de afacere. Eu sper să devină rentabil în aproximativ 5 ani. Ce produse comercializezi online? Absolut orice comercializez în actualele magazine. Am pe magazin online aproximativ 20.000 de produse, de la alimente de bază până la produse industriale, rechizite, menaj, casnice, electrocasnice. Și în ce arie de acoperire ai cu magazinul online? De pildă, de unde poate omul să comande produse de la tine, să spun așa? De comandat poate să le comande de oriunde. Avem clienți și asta mă bucur, avem clienți din toată lumea. Dar în ce sens? Sunt persoane băcăoani plecați în toate colțurile lumii, care și-au lăsat familiile acasă. Părinții sau soțiile, da? Părinți, copii, soții, frați, verișori. Și înțeleg că se trimite banii pe MoneyGram sau altfel. Diferite forme de a trimite banii, intră pe magazinul online, plătesc cu cardul, stabilesc locația unde să fie livrată și noi livrăm în cel mai scurt timp, în principiu în aceeași zi, în județul Bacău.
Momentan doar pe județul Bacău. Doar pe județul Bacău produse alimentare, în toată țara produsele industriale. Am înțeles. Lucrăm cu firme de curierat pentru restul țării, pentru județul Bacău avem propriile mașini și agenții care distribuie produsele. Și cum intru pe site, pe magazinul online? Cum reușesc să intru? Pentru că eu sunt chiar curios, pentru mine este un domeniu nou și care vreau să știu, efectiv, uite, vreau să fac o comandă de la tine, care este site-ul unde poți să intri pe magazinul tău? Efectiv, intrați pe nevila.ro, cel mai simplu scris pe Google, vă duce direct pe Nevila, intrați pe site, aveți două forme de a comanda, fie căutați în lista de produse, fie pe locul, cum s-ar spune, scrieți denumirea produsului și vă duce direct la produs și restul e simplu. Dar pe pagină, exact când deschideți pagina, aveți și un instructaj, un tutorial video care explică pas cu pas cum se procedează. Nevila ai spus, da? Nevila.ro, da. În acest domeniu există concurență? La nivel de Bacău, nu. În București sunt 3 lanțuri de magazine care fac și distribuție online. Sunt și firme mai mici, dar și dacă aș intra pe București n-aș avea emoții, pentru că serviciile care le prestăm noi sunt peste ce fac marile lanțuri. Adică și dacă dorești, ai intenție să intri pe București? În mod sigur, anul viitor vom intra pe București. Asta e ținta. Asta e ținta. Da, deja sunt în discuții să cumpăr o proprietate, o hală destul de mare pentru depozit și să facem lucrări pe București. Poți să te lupți cu aceste corporații mai fără niciun fel de problemă. Uitați-vă că lângă magazinul în care ne aflăm acum este un magazin a unui mare concern și n-am nicio emoție. La noi sunt 3 cozi la case, încolo. Ce poate să facă diferența între tine și concurență? Prețul, calitate, termen de livrare? Unde poți să le iei foarte serviciu. În primul rând, prețurile sunt sub piață, livrarea rapidă, în plus față de ceilalți, noi vindem orice produs cântărit de la 100 de grame. E un lucru de noutate acesta. Ce am văzut la celelalte magazine online, vând doar ambalate, cel puțin produsele din carne și fructele sunt ambalate la caserole, la kilogram. Noi vindem produsul proaspăt, tranșăm în fața clientului, avem tranșare în magazin, livrăm din magazin la ora actuală. Preconizez la începutul anului viitor să fac o hală dedicată pentru magazinul online. Momentan livrăm din supermarket. E un domeniu de viitor, un domeniu pentru mine, cum spuneam, nou, dar merită să-mi focusez atenția asupra acestui tip de business, pentru că, așa cum spuneai tu, se vrut frărul unui om de afaceri care face afaceri de câți ani, câți ani de business ai în spate? 94 am făcut prima firmă, 22 de ani. Eram în clasa 12 când am... Pe bună, erai a 12 când ai pornit prima afacere. Exact. Un lucru interesant. Și cu ce ai pornit afacerea? Care a fost primul business-urile tale? Tot comerț. Alimentar, industrial? Industrial, la vremea respectivă, vindeam în bazar. În bazar. Am plecat de jos. Ce te-a determinat să pornești în domeniul acesta afacerilor? De ce ai făcut acest lucru? Când erai tineri, la acea oră se gândeau probabil să facă o facultate sau să facă, știu eu, să se căsătorească sau să meargă în sănătate să lucreze. De ce te-ai pornit? De ce ai pornit pe drumul afacerii? În primul rând am vrut să îmi depășesc condiția și mi-a plăcut. Și așa a făcut Dumnezeu. Nu pot să explic la ora actuală din ce motiv, dar în primul rând v-am spus, asta era unul dintre motive. Eu mi-am pierdut tatăl la vârsta de 9 ani, aveam o situație destul de modestă la vremea respectivă, veneam din altă localitate, eu m-am născut și am crescut în zona Podul Turcului. După moartea tatălui am venit, erau bunicii de pe mamă în Onești și așa am ajuns, a murit și bunica, a murit tatăl și ne-am mutat la Onești. Condițiile erau destul de modeste la vremea respectivă și îmi doream mai mult. Efectiv. Persoană ambițioasă. Care au fost, în opinia ta, cele mai bune perioade de când ai pornit din 94 afaceri și până acum, care ți-au adus acel salt, acea calitate
Bineînțeles, în perioada 94 era mult mai bine de a face afaceri, dar m-am adaptat la vremuri, tot timpul am fost într-o continuă schimbare și în fiecare perioadă am găsit ceva bun. Ai ales, ai pornit cu domeniul comerțului, ai rămas cu domeniul comerțului. Între timp ți-ai diversificat tipul de afaceri, ai făcut și alte afaceri în alte domenii și dacă da, care sunt ele? Da, facem și producție, dar tot legate strict de comerț. Avem fabrică de pâine proprie, avem o carmangerie unde facem preparate din carne, tot ce înseamnă, la intrare în magazin, dacă ați văzut, era un tonet cu produse naturale din carne. Acumăm tot felul de produse, facem mimicii, cârnații, tot noi. Urmează la fel, tot proiectul viitor, să deschidem o fabrică de mezeluri, probabil tot anul viitor. Este extraordinar când an de an te dezvolți, îți dorești mai mult. Practic anul viitor va fi un an extrem de important pentru tine, pentru că ți-ai propus să dezvolți magazinul online la nivel de București, plus ce spunea adineauri cu... Da, mai avem și pe partea de planificație, avem fabrica noastră de pâine, am achiziționat și o moară care urmează și să o deschid. Tot anul viitor. Așa ne dorim, tot anul viitor. Mai construim un supermarket asemănător cu cel de aici, la Moinești, suntem în plină construcție. Probabil tot anul viitor va fi inaugurat. Da, uite, într-un fel acum stând să analizezi vis-a-vis de dezvoltarea ta ca om de afaceri, probabil cei 3 ani de primărie, cel puțin din punct de vedere a afacerilor, te-au tras în jos, sau cel puțin au stagnat afacerile. Nu au tras în jos, dar clar au stagnat. Dar acum să nu înțelegeți că regret. A fost o perioadă viețitală. Bine, dar nici n-aș mai repeta-o. Dar nu pot să spun că regret acea perioadă, pentru că fiecare moment al vieții are clar. Știm de asemenea că ai investit și în partea de mass media. Ai găsit o licență și un post de radio la nivel de Onești. Am avut o colaborare, încă am colaborare cu operatorul respectiv, dar a trecut în planul 2. Presa este în planul 2. Nu mai merge presa de bine. Nu neapărat, nu mai merge. S-au dezvoltat foarte tare online-ul. Da. Și toată publicitatea acum se duce în online. Apropo, îi spuneam de magazinele online că vor reprezenta viitorul. Consider că și mass media online va fi viitorul? Este. Și la ora actuală pot să spun că... Bun, au rămas televiziunile centrale care încă fac treabă, dar uitați-vă la presa scrisă. Aproape a dispărut. Tot ce înseamnă scris s-a mutat în online. Și cu televiziunile vezi și în acestea o schimbare pe viitor? Nu neapărat. Aici nu cred că se poate muta prea repede în online total. Nu se poate prea repede. Din punctul meu de vedere, nu cred la acest moment. Nici o televiziune la radiouri? Sau... Nu. Bun, radio poate să meargă pe online destul de simplu, dar la televiziune mai greu. Din punctul meu de vedere. Acum nu pot să spun că sunt un mare cunoscător și nici mi-am îndreptat foarte tare atenția spre acest domeniu, să fiu atent ce se întâmplă. Da, e o bucurie, Laurențiu, să te fi întâlnit aici la Onești, evident în altă calitate. Sincer, am avut un regret de la trecut, dacă nu am avut oportunitatea să te intervievez ca și primar, dar dacă dorești ceva unul cu viitor sufletul, ți se întâmplă, mai degrabă sau mai târziu. Dar este vorba, ai grijă ce-ți dorești. Că se întâmplă. Acum, pe sfârșit de an, ce poți să dorești oneștenilor care am văzut, mergând cu tine pe stradă, că ai rămas în sufletul lor, a multora dintre ei. Se bucură că te văd, te salută cu toții. Da, Ai lăsat loc de bună ziua. În mod sigur. Deci numai pentru atâta pot să zic că ești fericit că ai fost 3 ani de zile primar. Pentru că oamenii din... A fost o experiență frumoasă, v-am spus, nu regret, dar nu neapărat aș mai lua-o de la început. Asta e clar. Aș vrea te rog pe finalul discuției noastre să transmiți gândul tău de om de calitate ce ești, oneștenilor, clienților, magazinelor tale, atât cele clasice cât și cele online, dar
bineînțeles, și de ce nu și celor cu care faci afaceri, partenerilor tău de afaceri și celor cu care, să zic așa, împarți viața ta de zi cu zi. O să doresc decât liniște, bucurii și clipe frumoase alături de familie. Cum n-au reușit să te schimbe? Nici poziția ca primar, nici banii obținuți din afaceri. Ai rămas același om modest, același om... Știți cum e? Probabil când câștigi banii foarte repede, deodată poți să te schimbi. Eu am plecat în afacere acum 22 de ani. Și fiecare bănuț l-am muncit, fiecare etapa vieții a fost destul de Ești un om împătat, așa ca și persoană? Drămăiești bine orice bani care câștigi? Eu zic că da. Dacă nu drămuiam, nu ajungeam aici. Tu ai spus că ai pornit afacerile pentru că ai avut o situație financiară grea, ai provenit dintr-o familie grea. Știu că ai copii, ai 3 copii, ei au o situație materială, cred că foarte bună. Toate acestea te-ai gândit ca să-i introduci și pe ei în afaceri, să înveți ce înseamnă spiritul întreprinzător? În mod sigur, ei trebuie să continue ce am început. Și sunt pe mâini bună? Dacă vor avea un profesor bun. Da, pentru că, așa cum vedem și în Occident, afacerile se transmit din generație în generație, de la bunic la tată, tată, fiu și mai departe. Și așa se construiește corporațiile mari. Ok, așteptăm să vedem anul viitor. Ai multe planuri și permitem să cred că o să mai am oportunitatea să te cunosc, să te întâlnesc, să văd din ce ți-ai propus, ce ai reușit să realizezi, dar cunoscând un om ambițios, cred că vei reuși. Dar vreau să mă conving personal și dacă poate ne vedem la anul ne primești, venim cu mare drag. Până atunci să ai parte de un an foarte bun, să-ți meargă bine, să fii sănătos și să ne vedem cu bine. Succes! Doamne ajută!